ziua, suflete dragi! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit pe canalul Magia Firelor. Mă bucur să fim împreună și astăzi, sunt onorată și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Astăzi sunt foarte încântată să vă prezint aceste minunății de globulețe. Eu le numesc bijuterii pentru brad. Uitați-vă cât sunt de frumoase. Acesta este făcut cu un fir auriu, acesta cu fir argintiu, o combinație de un fir de bumbac cu lurex și steluțe aurii și acestea două, unul cu crăciunițe albe și steluțe roșii și unul cu crăciunițe roșii și steluțe albe. Vă spun sincer, mie îmi plac toate. Nici n-aș putea să spun care este mai frumos decât celălalt. Pentru astăzi mi-am propus să facem împreună acest globuleț, care este făcut dintr-un fir mai gros, dar am ales să-l fac așa pentru că se vede mai bine în filmare modul de lucru. Aceste globulețe sunt făcute dintr-un fir multiplu, lurex pe suport de mătase, pus în 4, la care am mai adăugat și un fir de lamen nud, aici auriu și aici argintiu. Aceste globulețe le-am făcut din bumbac, tot fir multiplu, pus în 6 fire, e un fir foarte subțire de bumbac, la care am adăugat un fir de lurex nud. Nu știu dacă se vede sclipiciul din interiorul celui alb, dar vă spun eu că are și acesta sclipici. Se vede mai bine aici la firul roșu. Deci firul este un fir multiplu de bumbac roșu, foarte subțire, la care i-am pus și un fir de lurex. La acest globuleț am folosit un fir Alize Forever și o croșetă numărul 1,75. Globulețul l-am montat pe un suport de plastic, care este detașabil, dar nu m-a ajutat acest lucru. Putea să fie și continuu, se lucrează absolut la fel. Acest suport de plastic are diametrul de 7 cm jumătate, 8 cm în exterior, dacă punem la socoteală și grosimea pereților. Deci un suport de plastic cu diametrul de 8 cm. Fac mai întâi această floricică. Pentru aceasta fac 10 ochiuri de lanț, unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Închid acest lănțișor în prima za lucrată. Aici. Închiderea o fac cu picioruș alunecat. Acum, primul rând constă în a face grupuri de câte 2 piciorușe duble prelungite, despărțite cu 2 ochiuri de lanț. Facem așa 8 grupe dintre acestea de piciorușe. Haideți să facem. Ridic mai întâi 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Și acum voi face un picioruș dublu prelungit neterminat, adică dau o dată după croșetă, mă duc în interiorul cerculețului, trag firul de la ghem și acum trag o dată prin primul ochi și încă o dată prin următoarele 2 ochiuri, după care unesc cele 2 ochiuri care mi-au rămas pe croșetă. 2 ochiuri de lanț și aici fac chiar 2 piciorușe duble prelungite neterminate unite. Mă duc în interiorul cerculețului, trag firul de la ghem, trag o dată prin primul ochi și o dată prin următoarele 2. Iar dau după croșetă, mă duc în cerculeț și la fel, trag o dată, trag de 2 ori. Acum unesc aceste 3 ochiuri. 2 ochiuri de lanț și reluăm. Și fac așa de 8 ori, adică 8 grupe dintre acestea. Am avut grijă să prind și acest fir de capăt pe toată circumferința lucrată. Am făcut cele 2 ochiuri de lanț și închid acest rând cu picioruș alunecat, în vârful primei grupe de piciorușe lucrate, adică aici. Picioruș alunecat. Următorul rând îl voi face așa. Intru pe acest spațiu dintre 2 grupe, sub cele 2 ochiuri de lanț lucrate și fac aici un picioruș scurt.
Ridic 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5 și acum tot aici, în interiorul acestui spațiu, fac chiar o grupă de 2 piciorușe duble prelungite neterminate. Pe care o închid. Cobor acum cu 5 ochiuri de lanț, 3, 4, 5 și închid aceste ochiuri cu picioruș alunecat în același loc. Acum mă duc pe următorul spațiu între următoarele două grupe și reiau această petală. Deci picioruș scurt, 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, o grupă de 2 piciorușe neterminate unite, iar 5 ochiuri de lanț și cobor în același spațiu și închid cu picioruș alunecat. După care reluăm. Facem așa de 8 ori. Am încheiat și cel de-al doilea rând, acum trecem la al treilea și ultimul. Suntem aici după ce am încheiat acest lănțișor de 5 cu un ochi alunecat. În continuare, mă voi duce cu picioruș alunecat până la următoarea petală. Intru pe lănțișorul de la petală tot cu picioruș alunecat. Și aici, pe acest lănțișor, fac așa, un picioruș scurt, un picioruș dublu, două piciorușe duble prelungite, 1, 2, iar pe vârful petalei voi face un picioruș triplu. Dau de 2 ori după croșetă, mă duc pe acest vârf, aici, pe ochiul acesta care mi-a unit mie cele două piciorușe și fac așa, trag o dată prin primul fir, apoi prin următoarele două, apoi prin următoarele două și închid piciorușul. Fac acum un picou format din 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, picou pe care îl închid aici în vârful petalei. După care mă duc pe lateralul celălalt al petalei și fac aceleași piciorușe, dar în sens invers. Deci încep cu 2 piciorușe duble prelungite. 1, 2, acum un picioruș dublu, un picioruș scurt și un picioruș alunecat. Trecerea de la o petală la alta o fac printr-un ochi de lanț și mă duc acum pe următoarea petală și reiau această petală. Deci intru pe ea cu picioruș alunecat, fac un picioruș scurt, un picioruș dublu, 2 piciorușe duble prelungite, un picioruș triplu, cinci ochiuri de lanț pe care le închid aici la baza ochiurilor de lanț și reiau acum piciorușele acestea în ordine inversă. Deci 2 piciorușe duble prelungite, un picioruș dublu, un picioruș simplu și un picioruș alunecat. Fac un ochi de lanț și trec la următoarea petală. Intru pe ea cu picioruș alunecat și reiau. Fac așa de 8 ori.
Am încheiat astfel prima floricică. Încheierea am făcut-o aici, adică după ce am făcut ultimul picioruș alunecat pe petală, am mai făcut un ochi de lanț și am încheiat cu picioruș alunecat pe petala următoare în piciorușul scurt de aici de la bază. Firul l-am tăiat și am ascuns capătul în lucru. Am trecut apoi la următoarea floricică. Am lucrat-o absolut la fel ca prima, iar pe ultimul rând am făcut 6 petale. Acum, a 7-a și a 8-a petală le voi prinde de floricica anterioară. Deci sunt la a 7-a petală. Am făcut piciorușul triplu și acum ar urma să fac picoul acela de 5 ochiuri de lanț. Dar pentru că vreau să prind de floricica cealaltă, voi face doar 2 ochiuri de lanț. Vin cu cealaltă floricică, le pun dos pe dos și vin aici în acest picou și îl prind de celălalt cu picioruș alunecat. Mai fac 2 ochiuri de lanț, mă întorc la floricica în lucru și îmi continui lucru. Deci acum practic picou este format din 2 ochiuri de lanț, acel picioruș de prindere, plus încă 2 ochiuri de lanț, în total 5. Îl închid tot așa în vârful piciorușului triplu și continui lucrul în mod obișnuit. Deci urmează să intru acum pe lateralul acestei petale, să fac 2 piciorușe duble prelungite, 1, 2, un picioruș dublu, un picioruș simplu, picioruș alunecat, un ochi de lanț și mă duc la următoarea petală. Lucrez tot la fel, intru pe ea cu picioruș alunecat, fac un picioruș scurt, un picioruș dublu, 2 piciorușe duble prelungite, un picioruș triplu, și această petală urmează să o prind iar de prima în poziția aceasta. Deci, de următoarea petală după cea pe care am prins-o. Și tot la fel, fac 2 ochiuri de lanț, mă duc pe petală, ele sunt dos pe dos, intru pe picou, picioruș alunecat, 2 ochiuri de lanț, mă întorc la petala în lucru, închid picoul și acum termin petala de lucrat. 2 piciorușe duble prelungite, un picioruș dublu, un picioruș scurt, un picioruș alunecat. Și acum încheiem această floricică și am zis așa, fac un ochi de lanț și mă duc aici în piciorușul scurt lucrat și fac un ochi alunecat. Eu mai fac un ochi de siguranță și am încheiat și această floricică. Deci am făcut 2 floricele. Voi tăia acest fir, puțin mai lung așa să-l pot trece prin ax, să-l prind în lucru. Și acum acest fir îl voi ascunde în lucru. Ascund acest fir în lucru. Sunt pe dosul lucrului și vin pe aici, pe sub piciorușele acestea, unde văd eu că sunt mai multe. Și pot să trag firul fără să se cunoască pe față. Și mă duc așa de câteva ori. Și acum tai acest fir. Trec acum să fac următoarea floricică. Voi face astfel 4 floricele și la sfârșit ultima, a 4-a, o voi prinde de prima, astfel încât să-mi iasă mie un inel. Prinderea se face în aceeași manieră. Am grijă ca la următoarea floricică pe care o fac, a 7-a și a 8-a petală, să le prind aici de petalele acestea care sunt diametral opuse față de cele prinse deja. Am făcut aici 3 floricele pe care le-am prins între ele și acum lucrez la cea de-a 4-a pe care urmează să o prind aici, dar aici prinderea este puțin deosebită. Deci după ce am făcut aceste 2 petale,
a treia și a patra petală vin și o prind aici. Așa. Deci rămân două colțuri libere, următoarele două le voi prinde, exact cum este aici, da? Următoarele două, adică acestea, rămân iar libere, iar următoarele două le voi prinde aici pe prima floricică lucrată. Haideți să facem. Deci am făcut două petale, sunt la a treia și la a treia, adică la jumătatea ei, unde urmează să fac picoul. Fac două ochiuri de lanț și acum mă duc și prind această floricică de cea de dinainte, adică aici. Și prind pe picou, le pun dos pe dos, vin cu croșeta în picou, trag, fac picioruș alunecat, fac două ochiuri de lanț și închid acest picou aici în vârful piciorușului triplu. După care continui jumătatea cealaltă a acestei petale, o continuăm în mod obișnuit. Două piciorușe duble prelungite, un picioruș dublu, un picioruș scurt, un picioruș alunecat. Ochi de lanț, mă duc pe următoarea petală, picioruș alunecat, picioruș scurt, picioruș dublu și două piciorușe duble prelungite. 1, 2. Acum un picioruș triplu pe vârful grupului de 2, o dată, de 2 ori, de 3 ori și închid acest picioruș, după care fac jumătate de picou, adică două ochiuri de lanț și urmează să prind această petală de aceasta. Picioruș alunecat, două ochiuri de lanț, închid picoul cu picioruș alunecat, după care continui jumătatea cealaltă a petalei. Un picioruș dublu prelungit, al doilea, apoi picioruș dublu, picioruș scurt, picioruș alunecat, ochi de lanț, mă duc și fac acum următoarea petală. Voi continua să lucrez acum și următoarele două petale în aceeași manieră, iar ultimile petale, a șaptea și a opta, vin și le prind așa. Deci voi forma practic un inel. Prind a patra floricică de prima. Modul de prindere este același, modul de lucru al petalelor este același. Fac acum închiderea acestui inel de 4 floricele. Sunt aici la a șaptea petală, am făcut jumătate din ea, am făcut piciorușul triplu, acum fac două ochiuri de lanț, adică jumătate din picou, vin cu această floricică și o așez așa, mă duc pe picoul ei, deci după această prindere am două floricere și aici am petala pe care vreau să o prind. Vin aici, fac picioruș alunecat, fac chiar două ochiuri de lanț, închid picoul în vârful piciorușului triplu, aici, cu picioruș alunecat și acum continui jumătatea cealaltă a petalei, mă duc mai fac și cealaltă jumătate din petala a opta și fac chiar închidere. Am ajuns la jumătatea celei de-a opta petală, am făcut piciorușul triplu și acum fac picoul. Două ochiuri de lanț. Mă duc acum pe următoarea petală de la ultima prindere. Intru pe el, fac picioruș alunecat, două ochiuri de lanț. Mă întorc și închid picoul aici în vârful piciorușului triplu. Închiderea o fac cu picioruș alunecat și continui să fac și cealaltă jumătate de petală. Două piciorușe duble prelungite, un picioruș dublu,
un picioruș scurt și un picioruș alunecat. Un ochi de lanț, intru aici pe piciorușul scurt de la prima petală făcută, fac un picioruș alunecat, un ochi de lanț de siguranță și am încheiat acest inel. Tai firul un pic mai mult ca să-l pot ascunde în lucru și acum vin cu acul și ascund acest fir în lucru pe dedesubt. Așa. Consider că e suficient, tai firul și am încheiat inelul. Și astfel am încheiat acest inel format din 4 floricele. Urmează să închid globulețul meu, această sferă. Această sferă se va forma din o floricică pe care o voi prinde deasupra acestui inel și încă una pe care o voi prinde de dedesubtul acestui inel. Floricica de deasupra va avea tot 8 petale și la ultimul rând vom prinde fiecare petală de vârfurile petalelor care au rămas libere pe această parte. Deci aici sunt 8 petale, floricica are 8 petale, deci începând de la primul vârf vom prinde cu primul vârf din inel, a doua petală cu al doilea, a treia petală cu acest vârf de la floricica următoare și așa mai departe până le prindem pe toate 4. După cum vedeți, eu am făcut floarea de deasupra, am făcut-o în același mod ca și cele din lateral și când am ajuns la ultimul rând, am început să prind petalele libere ale floricelelor de pe inel. Am început de aici și am făcut prinderile. Mai am să fac aceste 2 petale pe care le voi prinde cu petalele de jos, de la floricica din inel. Haideți să facem. Am terminat această petală, trec la următoarea petală. Trecerea o facem la fel, cu un ochi de lanț. Mă duc pe petala următoare și fac un picioruș alunecat, un picioruș scurt, un picioruș dublu, un picioruș dublu prelungit, încă un picioruș dublu prelungit și acum acel picioruș triplu pe vârful petalei, fac 2 ochiuri de lanț și mă duc și prind petala următoare, florile sunt dos pe dos, intru în picoul acestei petale, fac un picioruș alunecat, 2 ochiuri de lanț, închid picoul acestei petale aici în vârful piciorușului triplu, cu picioruș alunecat și continui pe jumătatea cealaltă a petalei. 2 piciorușe duble prelungite, un picioruș dublu, un picioruș scurt, picioruș alunecat. Trec la următoarea petală. Ochi de lanț, sunt pe mijlocul ultimei petale de la această floare care vine sus, fac 2 ochiuri de lanț, mă duc pe ultimul vârf rămas liber de aici din inel, vedeți, acesta e prins, îl mai am pe acesta. Intru pe el, îl prind cu picioruș alunecat, fac 2 ochiuri de lanț, închid picoul și acum termin și această petală pe partea aceasta. Am făcut piciorușul alunecat, fac ochiul de lanț dintre petale și mă duc și prind aici în piciorușul scurt de pe petală cu picioruș alunecat. Mai fac un ochi de lanț și tai acest fir.
Acest fir îl prind acum în lucru, că îmi este mai ușor. Prinderea o voi face pe dedesubt, deci mă duc pe dosul lucrului și prind așa în câteva locuri acest fir. Acum tai acest fir și cu aceasta am terminat partea de sus a sferei. Eu intenționez să pun acest globuleț pe un suport de plastic. Deci vârful suportului de plastic îl așez aici și practic îmbrac acest suport cu ce am lucrat eu până acum. Observați că spațiile acestea dintre flori sunt foarte mari și nu dau bine. Așa că intenționez să umplu aceste spații cu niște floricele mai mici, ca aici. Haideți să facem împreună și această floricică. Vor fi făcute pe partea de sus a globulețului 1, 2, 3, 4 floricele. Eu am făcut una, o facem împreună pe următoarea. Modul de lucru al acestei floricele este asemănător cu floricelele de tip crăciuniță, deci pornesc pe 10 ochiuri de lanț și pe al doilea rând fac aceste motive care stau la baza petalelor crăciuniței. Deci, practic, rândul numărul 2 al crăciuniței îl voi face și aici. Observați că această floricică trebuie prinsă în 6 locuri, adică pe bridele acestea dintre crăciunițele mari și pe mijlocul dintre cele două petale care îmi formează mie acest hexagon. Așa că diferența dintre crăciunița mare și această floricică este făcută și de numărul de petale. Aici voi avea 6 petale. Haideți să facem. Am zis așa că încep cu 10 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Închid acum ultimul ochi cu primul din lănțișorul format. Ridic 4 ochiuri de lanț. Fac un picioruș dublu prelungit neterminat. Mai fac un picioruș dublu prelungit neterminat pe care le unesc. Deci am 4 ochiuri de lanț și 2 piciorușe duble prelungite neterminate unite. Fac acum un picou format din 2 ochiuri de lanț și vin cu acest picou și îl prind aici, pe legătura aceasta dintre cele două floricele. Dau jos acum că mi-e mai greu să lucrez pe suport și mă duc pe dosul lucrului și prind aici chiar pe piciorușul alunecat care mi-a unit mie cele două picouri. Prinderea o fac cu picioruș alunecat, fac chiar 2 ochiuri de lanț, cobor și închid picoul aici pe ochiul care mi-a unit mie cele două piciorușe duble prelungite, cobor cu 4 ochiuri de lanț, pe care le prind în interiorul cerculețului de început cu picioruș alunecat. Acum ridic chiar 4 ochiuri de lanț, fac cele două piciorușe duble prelungite, unite, neterminate, 1, 2, le unesc, fac 2 ochiuri de lanț și vin acum, așa cum urmează acum pe lucru, la îmbinarea dintre aceste două petale ale floricelei de sus. Mă duc aici sub ochiul de lanț care mi-a unit mie cele două petale, fac un picioruș alunecat, iar 2 ochiuri de lanț, închid picoul aici pe acest ochi de legătură dintre cele două piciorușe, picioruș alunecat și acum cobor cu 4 ochiuri de lanț și închid această petală în cerculeț cu picioruș alunecat. Am grijă să prind și acest fir de la începutul acestei floricele. Picioruș alunecat. Și continui tot așa. 4 ochiuri de lanț, fac cele două piciorușe duble unite,
le unesc, fac 2 ochiuri de lanț și cu atenție mă uit care este următoarea prindere să o fac. Urmează aici, pe brida aceasta, că vom prinde odată o bridă, odată între petale, iar bridă, iar între petale, pe bridă și iar între petale. Și cu aceasta încheiem floricica. Deci acum urmează să prind pe această bridă. Mă duc pe dedesubtul ei, vin aici pe ochiul alunecat care mi-a prins mie cele 2 anouri, fac un picioruș scurt, iar 2 ochiuri de lanț, revin la floricica de legătură, închid picoul, fac iar 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, pe care le închid în cerculețul de bază cu picioruș alunecat. Am făcut 3 uniri. Reiau petalele, mai am de făcut 3. Sunt acum la cea de-a 6-a petală și mai precis pe vârful ei. Fac cele 2 ochiuri de lanț. Ultima prindere trebuie făcută aici între petale, deci voi veni aici sub ochiurile de lanț, fac picioruș alunecat, 2 ochiuri de lanț, închid picoul aici sub ochiul de legătură dintre ochiul care mi-a legat mie cele 2 piciorușe, fac picioruș alunecat, obor cu 4 ochiuri de lanț în cerculețul de bază. Vedeți, am avut grijă să prind tot timpul și acest fir, deci aici, și fac picioruș alunecat. Mai fac un ochi de siguranță și tai firul. Vin acum și ascund acest fir în lucru, iar pe acesta îl tai, pentru că nu mai am nevoie de el. Ei, așa arată această floricică de legătură dintre crăciunițe. Vedeți, ea mi-a umplut un gol de felul acesta. Urmează să le fac și pe următoarele și am terminat partea de sus a globulețului. Și apoi vom continua cu partea de jos. Sunt acum la floricica de la baza globulețului nostru și mai precis la ultimul rând, rândul de prindere. Așa cum v-am spus, eu intenționez să pun această dantelă pe un suport de plastic, pe un globuleț de plastic. Și acum este momentul în care trebuie să introduc acest suport în interior. Acum, după ce am prins jumătate din petalele floricelei de bază. Prin urmare, vin acum cu acest suport de plastic și îl introduc în interiorul dantelei. Acum este momentul pentru că acum am deschiderea suficient de mare. Dacă eu mai prind restul de petalele celelalte, nu voi mai avea loc să introduc globulețul. Introducerea o fac aici, pe vârf, cu urechea suportului pe centrul floricelei de vârf, aici. Întind bine dantela, astfel încât aici să mi se formeze spațiul necesar să pun floricica, să pot să închid aceste petale. Și trec să fac prinderea acum deasupra suportului. Prinderea se face ca și până acum. Adică, după ce am făcut piciorușul triplu, am făcut 2 ochiuri de lanț, mă duc pe următoarea petală pe care trebuie să o prind, următoarea petală din inel și fac prinderea. Trec croșeta prin anoul petalei, fac picioruș alunecat, fac 2 ochiuri de lanț, închid anoul aici pe vârful petalei cu picioruș alunecat și continui să lucrez petala. Un picioruș dublu prelungit, al doilea picioruș dublu prelungit, un picioruș dublu, un picioruș simplu, un picioruș alunecat, ochi de lanț și trec la următoarea petală cu picioruș alunecat. Și tot așa, când ajung la jumătatea petalei, vin și prind cu următoarea petală de la inel. Am ajuns la jumătatea petalei următoare, fac acum picoul. 2 ochiuri de lanț, mă duc pe următoarea petală de la inel și prind acest picou de celălalt. Prinderea o fac cu picioruș alunecat,
2 ochiuri de lanț, vin și închid picoul și acum continui jumătatea cealaltă a petalei și la fel și cu următoarele două. Am prins și floricica de bază, această crăciuniță cum îi spun eu, deci baza. Vârful avem aici unde avem urechea globulețului și acum mai rămâne să fac acele floricele care mi-acoperă mie aceste goluri mari. Una deja am făcut-o înainte de a pune suportul de plastic și urmează să mai pun 3 floricele, așa deasupra suportului. Haideți să facem. Pentru floricica mică am făcut inelul format din 10 ochiuri de lanț, am făcut jumătate din petală, adică 4 ochiuri de lanț și 2 piciorușe duble prelungite unite, am făcut jumătate de picou și acum urmează să mă duc să prind picoul pe globuleț. Intru pe legătura aceasta dintre două petale, petala de bază și inelul inițial, intru aici, fac un picioruș alunecat, fac 2 ochiuri de lanț, închid picoul și acum fac chiar 4 ochiuri de lanț și le închid în cerculeț cu picioruș alunecat, ridic chiar 4 ochiuri de lanț, fac centrul petalei, adică 2 piciorușe duble prelungite unite, fac picoul, jumătate din el, deci 2 ochiuri de lanț și mă duc acum și prind între petale, deci am făcut o prindere aici pe bridă, acum urmează să fac prinderea între petale, aici sub acest ochi de lanț pe care l-am făcut la trecerea dintre petale, fac picioruș alunecat, fac acum 2 ochiuri de lanț, închid picoul, 4 ochiuri de lanț pe care le închid în cerculeț cu picioruș alunecat și trec la următoarea petală. 4 ochiuri de lanț. Urmează acum, după ce fac petala, să vin să prind pe bridă și tot așa, la fel cum am făcut la celelalte floricele. Am terminat de prins floricica, acest fir îl prind acum în lucru, cu acua așa ușor, ca să nu zgâri plasticul. De data aceasta încheierea o fac pe față, că mi-ar fi foarte greu să mă duc să fac încheierea pe dos. Prind așa în câteva locuri și tai firul. Continui să fac toate floricelele aici pe spațiile acestea mari. În cazul meu eu mai am 2 de făcut. Acesta este globulețul nostru acum când este gata. Acesta poate fi agățat în brad, fie că îi atașăm aici un fir subțirel, e un fir făcut din lurex nud acesta, lănțișor făcut din lurex nud, sau puteți să-i atașați o agățătoare dintre aceea specială pentru ornamente de brad. Pentru un plus de gingășie, opțional putem să-i atașăm și o fundiță. În cazul meu este o fundiță aurie, dar poate fi tot atât de bine argintie, roșie cu buline albe, fiecăruia cum îi place. În cazul în care nu aveți suport de plastic sau, cum a fost cazul meu aici, floricelele acestea, care dincolo sunt făcute steluțe, au micșorat dimensiunea globulețului și atunci nu mi s-a mai potrivit pe suportul de plastic pe care îl aveam. Atunci am fixat acest globuleț pe un balon. Fixarea am făcut-o cu gelatină alimentară ca să se vadă mai bine acest sclipici, să nu mi se acoperă. Dacă aș fi făcut cu aracet, acest sclipici se estompa. După ce s-a uscat bine, am spart balonul. Și rezultatul este acesta. Îi voi pune aici o agățătoare specială pentru brad și globulețul este gata. La fel am procedat și cu acest globuleț, care fiind firul mai subțire, nu mi s-a potrivit pe suportul pe care îl aveam. Și acum el arată așa. În curând voi veni și cu alte tutoriale pe aceeași temă, ornamente de brad.
Până atunci eu vă doresc numai bine, sănătate, spor în tot ceea ce întreprindeți și să ne revedem cu bine. Sărbători fericite și pe curând!